ce faceți? Mi vars la un episod care o să ne jucăm Clash Royale. Da, ghiciște Clash Royale. Dar uitați-vă la decul meu, am 9 legendare. Boi sau 9 legendare. Ia uitați-vă, se vede așa frumos. What? Uitați și lava hand. Ok, mai bine să ajungem până la 4450. Hai să vedem ce se întâmplă. Ok. Încep cu o prințesă. Ok. Mega. Inferno. Pe care Really? Tu glumești? Puai, are night. Voi, are legendară 1-2. Cred că au știați că trebuia să fie legendară, doar că Supercell au zis că legendarele se câștigă pe la legendar. Bom, mamă, ce urât e meciul. Da, bine că și-a dat locul prost, că acum am prințesa. S-o dau, o să bag la îmbărge cu ca să tancheze pentru prințesă. Deci tot ce bagă omul meu pentru prințesă va fi dispărut. Ok, momentan încem bine, momentan încem mai bine. Momentan încem chiar bine. 28 viață și am luat turnul. Bine. Wow, ce urât am pus Mega Knight, că acum n-am elixir de infern. Cât de n-am să o joci, cât de n-am mai jucat-o. Cât de n-am jucat-o, bro. Tot îi dau și eu mult de mici pe turn. M-am prea mai are elixir de defend. Și bine se că îi bag puș mare, asta-i bine. Asta-i foarte bine. Ia uitați-vă. Uitați, așa. Păi, am învățat cum să se apere la prințesă cu loc. Ok. Am minerul, deci turnul ăla e al meu garantat. Ce ar vrea să-l fac la mine, nu. Lasă-i că n-are cum să se apere. Momentan stau defend, nu consum elixirul. Ca ați văzut ce se întâmplă când bag balon proste. Ok, aș băga un mic inferno prost. Să sperăm că nu o să regret ce am făcut. O să regret, nu? Ce am zis? O să regret sau sal? Nu te credești, nu credești. Te rog, joc. Și mai stresam și câștig. Oh my god, ce meci! OMG! Mam, ce meci! A fost tensionat. În cât timp se termină sezonul? Ia 13 zile, wow! Am timp să iau legendary chest-ul și să fac un video cu el. Și sper să-mi dea o legendară nouă bună. Wow, level 10. Ok, momentan sunt în partea proastă. E că eu sunt... Ok, prințesa dă deci o are cu multe construcții. E clar. Nu știu ce să zic. Ok, trebuie să fac ceva la mortarul ăla, că o să-mi rupă turnurile. Mortarul. Ok. Nu știu ce să zic. Ce să zic de omul ăsta. Vă care de cam muzicos un pic așa. Dacă știți cum să pun Mega Knight-ul. Dacă nu credeți că eu și fac la balon, că nu prea în counter. Am infern Dragon, dar nu l-aveam în mine. Urmează mâine Betzor, iau de nerf la Nightwitch. Exclin am luat, iau de nerf. Nu, deci
S-a întâmplat asta, nu l-am zis. Ok, mă bate asta, mă bate, jigos, mă. E extra jigos, prostă. Haideți. Oamne, ce... Nu știu ce fac, eu n-am... Îl are și de 10, asta e faza, îl are de 10, nu are de 9. De 9 nu era așa mai bine. Bun, am luat turnul. Ok, așteptăm că m-am prins că strânge elixir pentru ceva scump. Ok, ce o să bagi tu scump? Că știu că ai ceva scump în deck. Toată lumea are. Haide, bagă. Ok. Eu nu te aștept. Eu nu aștept încă asta. Wow, cred că are Mega Knight și o să sar. Sau e skate. Sau asta. Bun. Văd că am început bine să fie clipul cu 2 win-uri, fără niciun luz. Văd că am început chiar bine să dau clipul, ce să zic. Ok. Regret, ia uitați-vă ce am pe show, boys. Ia uitați-vă. Asta. Am consumat 42.000 pentru upgrade-uri. Level 9, în momentan sunt un pic în dezavantaj, dar poate îl bag. Hai să încep cu un Lumberjack. Să văd ce bagă. Dacă îmi bag mic, o să bag și mic. Ok, e jigos, am înțeles. Înțeles care e faza cu asta. Cum merge. Care e faza cu asta. Cum asta e jigos, am înțeles. Ok, e jigos rău, clar. E jigos rău. Da, nu, cred că mi-a luat și turnul cu asta. Nu, deci e jigos. Dar, să vedem cum se întâmplă că nu ce trecut. Ok, are miner, deci are un spell. Partea proastă. Dacă nu știați, minerul se consideră un spell. Și cred că toată lumea știa. Ok, bag minerul. Ok, turnul e al meu. Se bagă asta. Fisherman Trager. Mai dezamăgit Fisherman. Ok. Te rog, nu. A dat un hit, a dat doar un hit. Ok. Momentan nu ce bine. Și el face foarte bine. Ok. Dacă mă opșează cu Valkyrie, atunci o să strâng elixir pentru Mega Knight. Văd că el, asta e tactica lui, să-mi dea de Valkyrie și minerul. M-am prins, e jigos, are tactică jigoasă omul. Eu o să bag Mega Knight-ul. Ok, nu știu ce să-i fac la... N-am auzit să le fac efectiv. Am lăsat să văd ce oameni ce fac doamne. N-ai, uite-te-și tu. Uite-te-și ăsta că nu e jigos. Oh my god, mi-a dat schimba asta acum, mi-a dat schimba. Mamă, cum să mă apără mai la asta, mă. Da, uite cum. N-a râzit de jigos. Doamne, nu spune că eu nu o să fac rost de... Mă bate. I'm done. Cât de jigos să fi pe mine asta? M-am lăsat. Dar nu înțeleg oamenii ăștia.
Ok, l-am dat în 200 viață. Acum aici aș vrea să dăm și ceva meciuri la un challenge. Mega Knight? Ok, oh my god. Real Ghost. Decurile scam scump. Da, n-ar să reale recruz, că după avem de prea scump. Dacă am trei la X circulăm, cine-l ia? Nu știu asta. Nu știu. Bă, sigur îl ia, dar nu știu cine o fi făcut. Bă! Mamă, mai când vreau să-i dai și clona. Nu să știi să-i dai și clona. Deci, I am done. Și voi, uitați-vă și voi. Și da, cred că ultim rămas. Ce de copea, mam. Păi, dacă... Haideți, boșilor. Dezboilor, că nu mai sunteți morți, papa. V-am pupat, turnul al nostru. Oa, n-a dat și pe King. Uite, cât noroc să ai, spune. Orice are putea și trebuie să le rateze. Mamă, ce prost era să pun balonul, wow. Cum era să-l pun acolo? Haideți. Și haide, Supercell! Haide, Supercell! Cât de n-am să fii, să pui aici! It's gonna down, n-am știut ce spun acolo. Sincer, nu mai eram în criză. N-aveam mai nimic de ăștia să bată alea. Sincer, o să... De moment avem un avantaj instinct mare. Asta e bine. Normal, toate echipele au prins, că doar n-ai prins draft. Ok, nu știu ce să bag aici. L-aș aștepta double-ul, sincer. Nu știu, sper să nu pierd din cauza asta. Bă, bag ceva, prostule! Pa! În ce mi-l fă? Bagă dar goblinul! Am. Stop asta. I-am și să-mi rup, să-mi mor, să-mi mor, i-am pupat pe un i-am pupat, bă, și am pupat, n-ai cum. Nici n-ai cum să mă bați. Stai, în smarter, stai. Epica va fi Dark Prince, wow. Ce epică mi-a dat și jocul ăsta. Mai dăm un meci. De cât am făcut clipul? 13 minute. Mai dau un meci sau două, depinde de cât durează. Cred că mai dau un singur. Elite. Wizard. Ca să ne dau lor. Earthquake. Dacă e să le... Sincer, eu Scar, mi se nu ia counter la el, nu știu ce să zic. Broderilor, nu știu ce să zic. Nu știu. Oare X-Bow și am la Scar, mi-a stai bine. Bă, dau și pentru echipie. What skill tămbără și le zic. Mama. Regret. Ce bagă? Ce? Da, e cam clară treaba. Acum am scarme, ceea ce e bine. Ua, păi... Ăla cu 6 elixirul ăla acolo. Acum mereu trebuie să știu ce să mișcă. Ăla. Haide. Da. Wow, ne pălești tot proștii. Este.
Ok, te rog, cine în carte ajunge. Eu s-a ajuns. Și puțin de mici. Nu știu ce să bag. Dacă bag Scar, mi-l topește Real Ghost, dar hai. Da. Mama, Real Giant, am uitat de Real Giant-ul lor. Îl bagă și m-a rupt, deci că nu am... Dar nu știu. Cuicu, ca să le iau milioane, că nu aveam. Wow, oricui... Eu nu știam că oricui cu unul de aer, nici nu folosesc. Rachetă? Nee. Wow, dar rachetă prostă. What? Păi da. I am an elite guitar. But what? Oh, really rough. Sunt foarte concentrat. Da, nu vorbesc. Nu cred că... Line. Ok. Și aici o să încheiem videoclipul. Hai să ieșiți de pe videoclip, nu uitați să dați un like, un share și un subscribe și v-am pupat.